Acesta e un video de prezentare al mașinii mele, pentru că am hotărât să o scot la vânzare. O să avem o prezentare mai detaliată a ceea ce este scos la vânzare, dar până atunci să vă spun câteva lucruri despre mașină. Este un Ford Mondeo din generația 4-a. Modelul acesta e fabricat în iunie 2007. Prima înmatriculare e în ianuarie 2008. Eu nu sunt primul proprietar. Ce s-a întâmplat din iunie 2007 până în ianuarie 2008 nu știu. Cel mai probabil a stat într-un showroom. Mașina a fost vândută de nouă în Bulgaria, deci primul proprietar a fost un bulgar, un cetățean bulgar, și cu ocazia asta vreau să vă spun că eu nu sunt adeptul șmecheriilor și samsarelilor. Este mașina mea proprie, o am din martie 2016, deci deja o am de 6 ani și 2 luni și o să vă zic tot adevărul despre ea. Sunt un adept al adevărului și știu că în România românilor le place să fie mințiți, mai ales când e vorba să cumpere mașini, dar eu nu o să fac așa, pentru că am nădejdea că mai există în țara asta și unii oameni care apreciază adevărul și faptul că nu li se vând gogoși. Deci, cum am spus, mașina a fost a unui cetățean bulgar. Din Bulgaria, la cetățeanul bulgar, conform istoricului, a fost cumpărată de către o firmă, nu-i dau numele firmei, deși îl știi, cumpărătorul o să vadă numele firmei pe acte, care a ținut-o doar câteva luni pentru că cel care o folosea a dat-o pentru un Ford Kuga. Și de la acea firmă a ajuns la o cunoștință de-a mea, mașina, care se ocupă în timpul liber cu vânzări de mașini, ca un hobby sau al doilea job. Eu am cumpărat-o de la el în martie 2013, era a doua mașină pe care am cumpărat-o de la el, pentru că știam că cumpără și vinde mașini bune. La momentul cumpărării, în martie 2013, avea 84.240 de kilometri pe bord. Și l-am întrebat pe respectivul dacă kilometrii sunt reali și mi-a spus că nu sunt reali. V-am promis că o să vă zic adevărul și o să vă zic adevărul și cu privire la kilometri. Mașina în momentul respectiv avea pe bord 84.240, iar respectivul, când l-am întrebat, mi-a spus că de fapt avea în realitate 130 ceva de mii. Deci efectiv pe bord o să apară cu 50.000 de kilometri mai puțin, pentru că respectivul i-a dat înapoi. În momentul de față are 175.000 de kilometri pe bord, deci eu am făcut 91.000 de când am mașina. Ceea ce înseamnă că în realitate ar fi aproximativ 225.000 de kilometri. Eu știu că românii fug când văd la numărul de kilometri al unei mașini cifra 2 în față și vor mașini cu puțini kilometri, ceea ce până la un punct este o dorință legitimă, numai că probabil că ați văzut că pe site-urile de anunțuri multe au 190 și ceva de mii de kilometri. Unii dintre voi nu știu dacă v-ați întrebat cum de atât de multe au 190 și ceva de mii, fix 190 și ceva de mii. Asta e un trick al samsarilor, pentru că este o chestie psihologică, să nu vezi 200 ceva de mii, să nu vezi 300 de mii. Din păcate românilor le place să fie înșelați și le place să vadă alte cifre acolo, în loc să, de exemplu, să cumpere o mașină cu 200 ceva de mii de kilometri, dar care a fost îngrijită cum este aceasta de față. O să vorbim, o să zic pe scurt de motorizare, vorbim mai multe când o să deschid capota. Majoritatea Mondeurilor de acest fel au motorul de 2 litri și 140 de cai putere. Aceasta nu, este modelul de 1,8 litri și 125 de cai putere. Asta nu înseamnă că mașina, după cum o să vedeți și mai departe în filmare, nu înseamnă că nu trage bine. O să vedeți că o să tragă foarte bine și comparativ cu motorul de 2 litri are un consum foarte mic. Într-adevăr, nu este nici mașină pentru șmecheri, nu-i pentru barosăneală, pentru întreceri pe autostradă. Este o mașină de drum lung cu consum foarte mic, despre care vom vorbi la momentul respectiv. Acum haideți să facem un tur al mașinii. Farurile nu sunt cele originale. Le am și pe cele originale dacă le vrea cineva. Le-am schimbat pentru că cele originale erau mătuite. Deci efectiv plasticul s-a întunecat, au fost folosite. Am aici o zgârietură, după cum se vede aici, am luat o bordură, se mai întâmplă în oraș,
Mașina are mai multe zgârieturi minore. Până la urmă vând o mașină second hand. Nu vând o mașină nouă. Cine vrea mașină nouă merge la fabrică. Cauciucurile aici. Cauciucurile sunt din 2014. Încă mai au multă carne pe ele, după cum se vede. O să vedeți în pozele în mașini aici, se vede încă că mai pot fi folosite cel puțin 2 sezoane fără probleme. Acum, pentru că tot am ajuns aici, mulți sunteți interesați dacă mașina a avut accident. Depinde ce înseamnă asta. Am avut tamponări cu ea, n-am avut accidente grave. În ce sens? În 2014, cineva venind din dreapta mi-a făcut stânga prin față și mașina a fost lovită aici. S-a deplasat farul puțin, cam câțiva centimetri. Bara a fost revopsită, tragărul schimbat pentru că nu mai stătea farul la locul lui, cam cu atâta. Unii poate ar fi trăit cu atâta, eu am vrut să am farul la linie. Așa că l-am schimbat. Deci bara este revopsită, a fost o mică tamponare. Asta în 2014. Apoi, în anul trecut, în ianuarie 2018, eram staționat în trafic, iar cineva a ieșit din parcare din dreapta, nu s-a uitat, nu m-a văzut și m-a lovit când a ieșit din parcare aici. A fost reparată aripa, tamponarea a fost destul de minoră, nu a fost îndoită tare și din nou bara. Deci bara a fost vopsită de 2 ori pentru că au fost alții căscați și m-a lovit aici. Și un alt lucru pe care l-am făcut este că am revopsit și schimbat aici întreg pragul, pentru că în 2013 am lovit aici pragul într-o bordură și astă iarnă am lovit iar aici, l-am lovit într-o bordură. Se întâmplă că atunci când mergi în oraș și după cum vedeți e făcut destul de bine, am mers la profesioniști, totul arată foarte bine. În afară de aceste 3 incidente, 4 incidente minore, tot ce mai puteți vedea sunt anumite zgârieturi, majoritatea de la cei care au deschis ușile în parcare și mi-au lovit cu ușile lor mașina. Până și mânerul, pentru că așa este în România. În România nu ne gândim și la alții. Fiecare se gândește la el însuși. Așa. O să mergem puțin și prin spate. Cam astea sunt. Nu e mașină nouă, se întâmplă în oraș. Fiecare mașină în oraș are mici zgârieturi. Mai ales în București. Exact, mai ales în București. În spate nu am ce să vă zic. Vedeți cum arată mașina. Iar pe partea stângă sunt mult mai puține zgârieturi, pentru că, din ce pare, șoferii sunt cei care îmi lovesc mai mult mașina pe partea dreaptă când coboară. Doar aici puțin, e puțin îndoită tot de la o mică lovitură, iar aici a crăpat puțin vopseaua. Oricum, arată bine pentru o mașină în circulație din 2008. Până la urmă nu este o mașină nouă, cum v-am spus. Primul proprietar, din ce văd, a avut grijă de ea. Parbrizul, nu știu, probabil i s-a spart. Parbrizul a fost schimbat în 2009, parbriz din 2009. I-a pus parbriz original. Din ce a apărut, a avut destul de multă grijă de ea, la fel cum am făcut și eu. Și acum vom merge puțin la interior și vă vom prezenta interiorul. Ne aflăm acum la interior. Echiparea acestui Mondeo este Trend, deci nu este modelul Titanium X pe care și-l doresc mulți, nu este Titanium X fiind varianta de vârf, este modelul Trend, modelul de mijloc. Ceasurile de bord sunt ceasurile normale, nu sunt Converse Plus. Cei care sunt mai experți în domeniul auto știu despre ce vorbesc, este acel ecran aici la bord în locul ceasurilor, precum și aici. Punctul meu de vedere este, pe care l-am învățat și de la alți mecanici și specialiști în domeniul auto, cu cât e mai simplă mașina, cu atât e mai fiabilă. Poate că Converse Plus și tot felul de touchscreen-uri sunt arătoase, arăți tehnologie, arată bine, dar mai departe la întreținere vor fi și costisitoare. Mașina are dotări destul de
ok. Scaunul este reglabil pe înălțime în mod electric. Bun, hai să vedem. După cum vedeți, urcă automat, coboară automat. În rest sunt dotări de bun simț, 4 geamuri electrice, oglinzi electrice, faruri de ceață și în față și în spate, cele din față se aprind de aici, cele din spate de aici. Comenzi pe volan la computerul de bord. Aici e meniul, aici este volumul sistemului audio, aici este navigația la computerul de bord. S-au jupuit puțin, dar încă funcționează bine. Pe consola centrală avem radio CD normal, se aude bine și să pornesc mașina ca să facem câteva probe. Bun, deci computerul de bord, după cum vedeți, dăm click dreapta, avem trip, avem informații, avem ceas, avem setup-ul, mergem înapoi. Aici este computerul de bord, consum până acum în oraș de 6,4. Ca să vorbim acum de consum, ea nu consumă atât în oraș. În Bucureștiul foarte aglomerat îmi ia în jur de 9 litri la 100 de kilometri. Când sunt ambuteiaje mari, la drum lung scot în jur de 4,5 litri. Nu mă refer la autostradă. Mă refer la mixt. Eu nu merg nici foarte tare. Pe autostradă, la viteze de 130-140 de km, consumul este în jur de 5 jumate spre 6, ceea ce din nou este foarte puțin. Am avut chiar și record de consum de 3,9 la drum lung cu ea, dar un mers liniștit de 80-90 de km pe oră. În privința dotărilor, mai avem climă automată cu reglare fie mono, e climă pe 2 zone, scoate mono, reglează pe fiecare parte separat cum vor. Avem trece în mod automat și începe să facă în mod automat temperatura înăuntru. Bun, apoi poți să oprești, trecem din nou pe mono, geam, picioare, lucruri normale. Acum, în privința radiocasetofon, e radio CD, un lucru care este foarte interesant pentru cei, pentru că mașina nu e tocmai cea mai modernă, are port auxiliar de conectare la telefon. Nu trebuie să vă cumpărați un cablu așa lung cum mi-am cumpărat eu. Dar, de exemplu, aici este intrarea în port. Cu ocazia asta vă arăt și torpedoul, care este destul de mare și după cum vedeți am foarte multe lucruri puse aici. Deci portul auxiliar este aici, se închide, cablul rămâne. Scoateți telefonul, îl băgați în telefon, dați drumul la radio, click pe butonul AUX de la auxiliar. Facem o mică probă acum. Hai să vedem. Și începe să redea ce este pe telefon. După cum vedeți. Aici se reglează basul. O să vedem imediat. Asta e fade-ul, basul e aici. Iau. Până la 7. Volumul se reglează și din volan. Bun. Deci aveți cablu auxiliar. Mai departe, în privința spațiilor de depozitare. De aici se decuplează ESP-ul. După cum vedeți, s-au scorojit puțin. Asta e, mașina e în circulație din 2008. V-am spus că vă arăt și defectele, mă țin de cuvânt. Avem așa, spații de depozitare aici. Și aici încărcător pentru telefon. Avem și în spate, după cum veți vedea. Avem spații de depozitare aici. Și avem spații de depozitare aici. Și cotiera este foarte adâncă, după cum vedeți.
Așa. Hai să vedem. Se închide și mai e un spațiu de depozitare. S-a rupt clapeta, dar încă funcționează, pentru că trebuie doar să tragi așa de el. Mai puțin. Așa. Mai e spațiu de depozitare și aici ascuns. Mai avem spații de depozitare aici. Pentru ochelari aici. Și după cum vedeți, spațiile de depozitare din uși sunt foarte mari și foarte largi. Sunt pe locurile din spate. Acum vă prezint puțin spatele. Mașina este foarte mare, probabil mulți știți. Modelul acesta cu haion are 4,78 m lungime, 1,88 m lățime și înălțime 1,45 m. Bun, eu, ca să înțelegeți cât de mult spațiu este în mașina asta, am o înălțime de 1,82 de metri, ceea ce înseamnă că am picioare destul de lungi. În față, scaunul îmi este așezat în așa fel încât să stau confortabil, nici prea în față, stau destul de mult pe spate lăsat. Și cu toate acestea, la 1,82, uitați cât loc mai am la picioare. În condițiile în care sunt o persoană înaltă. Imaginați-vă cineva puțin mai scund, care avea loc și mai mult aici. Avem spații de depozitare destul de mari și aici în ușă. În spate avem de asemenea încărcător pentru telefoane. Aici, după cum vedeți, aici este scrumiera, nu folosesc pentru că nu sunt fumător. Cu ocazia asta vă spun că este o mașină de nefumător, pentru unii contează foarte mult. În rest, lucruri simple, geamuri electrice, cotieră, pentru că nu există o a treia persoană. Al treilea loc pe mijloc, la majoritatea mașinilor, nu este cel mai confortabil, dar se poate călători destul de bine. Se poate sta așa și este suficient spațiu. După cum vedeți, portbagajul este atât de mare încât o persoană la 1,82 stă aici foarte relaxant. O să vă prezint acum portbagajul. Ca litraj are peste 500 de litri, 500 sau 500 și ceva, nu știu exact, dar probabil o să vedeți voi aici cât este de mare. Deci în cap bagajele a 5 persoane în vacanță fără nicio problemă și încă rămâne mult spațiu. Avem aici ceva ce am descoperit destul de târziu, cârlige ca să agățați pungile să nu se verse prin portbagaj. Aici sunt niște cârlige. Iar sub mocheta nu e cea mai perfectă. V-am spus că nu vă ascund defectele, așa am cumpărat-o. Eu m-am descurcat. Aveți o întreagă, nu știu, compartimentare, să-i spun. Uitați și aici, unde puteți pune diferite lucruri, în funcție de persoană. Acum, spațiul devine mult mai mare atunci când rabatăm băncile. Se face o suprafață plană, de încât două persoane pot dormi ca într-un dormitor. Și o să vă arăt. Aici se pot rabata scaunele în două moduri. Fie cu șezutul ridicat, fie fără șezut. În ambele cazuri, suprafața, bineînțeles, cu șezutul ridicat este mult mai plană, dar este destul de bine. Uitați, adică pot fi împinse lucruri aici, așa, fără probleme. Nu e o suprafață plană, dar așa, după cum vedeți. Dar dacă ridicăm și șezutul, stați puțin, trebuie să las tetiera în jos. Așa. Bun. Ca să ridicăm șezutul, să las și tetiera asta în jos, facem așa. Ridicăm șezutul. Bun. Coboară băncile. Partea asta la altă. Vedeți? Suprafață perfect plană. Iar dacă dăm jos și placa de protecție, vedeți aici, uitați, poți să dormi fără probleme. Și nu numai să dormi, ci să faci și să transporti obiecte lungi.
V-am spus că motorul e un motor de 1,8 litri diesel. Are 320 sau 340 de Nm cuplu, ceea ce este un cuplu foarte mare. Sunt 125 de cai putere, suficienți pentru greutatea acestei mașini, suficienți pentru un om cu o familie, un om temperat, cu minte și nu un om fără minte pe care îl interesează golăneala și întrecerile și lucruri de acest fel. Bateria este aproape nouă. Este cumpărată în noiembrie 2018. După cum vedeți, am avut și revizia la 4 ianuarie 2019. Revizia este făcută acum 4 luni la 169.000 de kilometri. Aici puteți vedea că am schimbat distribuția în februarie anul acesta la 171.800, adică acum 3.500 de kilometri. Eu știu că atunci când cineva cumpără o mașină, schimbă distribuția și este recomandat și eu am schimbat-o când am cumpărat mașina asta. Dar la momentul respectiv, în februarie, nu intenționam să o vând, așa că i-am schimbat-o cu gândul că voi ține mașina. Prin urmare, cine o va cumpăra nu va avea probleme de acum timp de 5 ani cu distribuția. Dacă vrea să o schimbe și nu mă crede, treaba lui, dar poate să meargă la un mecanic să vadă că a fost schimbată de curând. Așa, ulei nu prea mănâncă, uneori se întâmplă să mai trebuiască să completez câteva grame, nu știu, 100-200 de grame, nu știu să aproximez cât, dar în general nu consumă. După cum v-am spus, este o mașină îngrijită. Revizia, cu două excepții, i-am făcut-o la 10.000 de kilometri. Producătorul recomandă la 15.000, eu am făcut-o mai devreme, pentru că m-a interesat să am un motor sănătos, care să funcționeze fără probleme și încă funcționează fără probleme. Cum v-am spus, odată am schimbat la 12.000 uleiul, odată la 13.000, dar în rest la 10.000 și chiar în acele două excepții am făcut-o tot mai devreme decât recomandă producătorul. Turbina nu are deloc probleme, nu mi-a făcut nicio problemă și nici nu dă semne de probleme. În schimb, vă mărturisesc că anul trecut mi s-a aprins marturul de la EGR. Am avut eroare în bord de EGR pentru că am mai mers cu mașina prin oraș. Cei de la service mi-au spus, n-au stat să discute, n-au vrut să mi-l curețe, se poate face curățare de EGR, din ce am înțeles, deși unii zic că nu. Pentru că uneori becul se aprindea, alteori nu se aprindea, ceea ce mi-arată că sistemul nu este stricat, ci poate uneori înfundat. Am mers mai mult cu ea la drum lung, am scuturat-o, cum spun unii, și în momentul de față eroarea nu mai apare în bord. Mașina are ITP până în august anul viitor, deci până în august 2020. Revizia, v-am spus, am făcut-o în ianuarie. Ea vine și cu un set de anvelope de iarnă Riken, nu sunt cele mai premium anvelope, dar și-au făcut treaba pentru ce am avut eu nevoie. Și ca dotări, am uitat să vă mai spun, are 7 airbag-uri, are airbag-uri pe lateral, cortină, are airbag-uri laterale, airbag-uri frontale, airbag-urile cortină de o parte și de alta, sau mă rog, acolo, apar și în stâlp și în scaun. Și vin să vă arăt un lucru pe care nu-l găsiți la multe mașini. Este acela care are un airbag adițional aici pentru genunchii șoferului. Deci este un airbag pentru genunchii șoferului. Acum dacă toți sunt aici, voi porni și motorul ca să auziți cum funcționează și cum toarce. După care vom trece mai departe la filmarea pe drum și să încheiem videoul. Intrăm acum pe centura Bucureștiului ca să vedeți puțin cum se comportă mașina la drum lung, atât cât se poate vedea. Sunt în treapta a treia, după cum vedeți, urcă frumos. Ia uitați, imediat. Cum v-am spus,
Chiar dacă are 125 de cai putere, mașina trage foarte, foarte bine. Și acum avem 3 oameni înăuntru. Am dat și dreapta 6, suntem deja în limita legală, mai mult nu putem merge. Mai stați câteva minute să vedeți, vă faceți o impresie cum se comportă. Este o mașină excelentă pentru drum lung, pentru că este joasă, scundă și în același timp lată și stă excelent în curbe. Mult mai bine decât rivalul Volkswagen Passat. Se știe că Ford este cunoscut pentru setarea sportivă și modul sportiv în care se conduc modelele sale. Eu nu sunt o persoană care se conducă sportiv, dar mașina asta este extrem de stabilă. Eu știu că în general românii au o pasiune și aș putea spune chiar o preconcepție pentru Volkswagen. Și eu când mi-am cumpărat mașina asta, prima mea opțiune a fost un Volkswagen Passat. Am ajuns să iau Ford Mondeo și nu-mi pare rău că l-am ales în detrimentul Passatului. Passatul poate avea avantajele lui, dar mașina asta este mult mai mare și mult mai spațioasă decât Passatul, chiar și decât Insignia. Insignia este mai frumos în exterior, într-adevăr, dar este foarte întunecat și foarte strâmt în interior pentru o mașină de categoria ei. Și tot comparativ cu Passatul, cum am spus, pe lângă spațiul mai mare, Fordul se conduce mult, mult mai frumos. O să avem un sens giratoriu aici, după care o să accelerăm din nou. Suntem din nou în treapta a treia. Cum vom avea spațiu. Bun, uitați. Cum urcă 4. După cum vedeți, stă excelent în curbe. Nu se clatină, nu are balans, nu are absolut nimic. Dacă s-ar da și domnul cu taxiul din față, ar fi mai bine. Hai că se dă, urcăm până la limită, mai mult de atâta nu putem. Mașina vrea și poate mult mai mult, dar nu mai avem unde pentru că încălcăm legea și asta nu e ok. Conducem în regim de autostradă, mai mult de 100 de km pe oră nu putem merge legal, dar uitați cât de liniștit, nici nu simți viteza merge mașina. Pentru că are 6 trepte, este foarte tăcută, chiar și la viteze mari. Bun, acum spre finalul videoului o să intrăm pe un drum cu piatră cubică ca să vă arăt celebra demonstrație, celebra expresie a samsarilor: nu bate, nu troncăne. Probabil cei care sunteți familiarizați cu domeniul auto știți că Samsare pune în anunțuri ca să convingă oamenii că nu bate, nu troncăne. Ei bine, noi ne-am amuzat pe seama asta, dar o să vă arăt că chiar nu bate și nu troncăne. Și acum o să intrăm pe un de piatră cubică. Bă, ce trec pietonii. Sper să se audă și în video. Bun, ca să vedeți că chiar nu bate. Ia uitați, nu se aude nimic. Bun, ia ascultați. Suntem pe piatră cubică, după cum auziți, nici un bocăne, nici măcar greierași înăuntru nu se aud. Avem deja 50. După cum vedeți, mașina e țeapănă din toate punctele de vedere. O să mergem până spre capăt. Bun, și aici s-a terminat demonstrația noastră. Acesta a fost video de prezentare. Aceasta e mașina pe care am scos-o la vânzare. Dacă aveți anumite întrebări, dați-mi un mesaj pe YouTube sau puneți întrebări în secțiunea de comentarii. Pentru număr de telefon, pentru cei interesați, dați mesaj, nu o să-l fac public.
și în final prețul este de 4.800 de euro. Repet, din nou că a trecut o mașină, 4.800 de